USL-ului și PDL-ului de frică. De frică de noi pentru că suntem mulți și pentru că suntem peste tot în județul nostru și în România. Vreau să vă asigur că vom fi alături de dumneavoastră, indiferent de funcțiile pe care le vom ocupa. Vreau să vă asigur că noi suntem de mult pe străzi, nu odată la 4 ani. Nu odată la 4 ani coborâm să dăm de mâncare, să dăm zahăr, să dăm ulei, să dăm oamenilor ceea ce n-au în 4 ani. Noi suntem aici pentru că ne dorim un județ bogat, oameni bogați și nu un județ bogat, oameni săraci. Doresc să fiu un președinte care să respecte cetățeanul, să respecte pensionarul, să respecte mama, să respecte